Bună, prieteni! Astăzi am cumpărat de la Profi ăsta! Numele lui este Roro. Este un iepuraș care are 1 an jumate și ia uitați ce frumușel e aici. O căpșunică aici, este foarte, foarte drăguț. Este foarte pufos la atingere. Deci vă recomand să cumpărați de la Profi Turnul Măgurele Telorman asta. Deci sunt la ofertă și ia uitați ce codițe pot să au. O pufoasă la culoarea lor preferată și Roro, culoarea lui preferată este chiar verde. Și mai sunt încă o grămadă de iepurași în gamă, nu, George? Mai era una mov, mai era una roz, nu? Da. Una roz, una verde. Este verde, da? Da, este una verde. Verde deschis. Da, și ăsta este galben. Da? Și ăsta este cel mai drăguț și fiecare animal, culoarea lui la coadă înseamnă că este culoarea lui preferată. Ce culoare e aici? Și culoarea lui este verde. Da? Da. Salutări, George! Salut, Roro! Ole, are cimătoare la tete. Mă sunt sus ce papu și Și Roro, haideți să-l mai lăsăm aici un pic la o parte. Ia ține-l un pic, așa. Da? Arată-l la prieteni, așa. Și aici este carnețelul lui de naștere. Și aici spune: Roro s-a născut în 15 martie 2025 și are acum 1 an jumate. Da? Ăsta este carnețelul lui și fiecare animăluț are aici un carnețel pe urechiușă, ok? Îl găsiți cu un carnețel aici pe urechiușă. Și este 30 de lei. Și trebuie ca să faci niște puncte. De fapt este 70 de lei. Și dacă ai punctele de la Profi, îți dă 30 de lei mai un pic la reducere, nu, da. George? Și era și o bere timișoreana. Tot la ofertă. Reducere. Plătești 2 și îți dă 3. Profi este un magazin bun. Da, este foarte bun. Și este și aproape de casa noastră. Dacă doriți să-l vizitați.